În urmă cu doar 2 ani am devenit o legumă, dar în următorii 5 ani am de gând să termin cea mai grea cursă de anduranță din lume. Ei bine, dacă pentru tine luna iulie e o lună oarecare, pentru mine e luna în care teoretic am renăscut. E luna care mi-a schimbat viața. În bine, aș îndrăzni să zic. Deși am fost nevoit la doar 27 de ani să trec printr-o operație pe coloană, să stau la pat pentru o lună de zile, am reușit să văd luminița de la capătul tunelului. De câteva luni de zile deja începusem să am dureri de spate, până într-o zi în care voiam să mă ridic din pat să merg la muncă, iar în momentul acela, când mi-am pus ghiozdanul în spate, am simțit cea mai mare durere din viața mea, despre care până și acum, la 2 ani distanță, mi-e greu să vorbesc. Am simțit un fulger din creier până în degetele de la picioare, iar mai apoi, în secunda 2, nu am mai putut să-mi simt toată partea stângă, începând de la coloana lombară până la degete. Din start mi-am dat seama că e ceva super grav, niciodată nu mai simțisem o durere atât de mare și profundă, iar pentru câteva ore, neștiind ce să fac, am rămas la pat până a venit cineva de pe ambulanță și mi-a făcut cel mai puternic anestezic printr-o perfuzie. Au urmat 3 săptămâni în care luam 10-15 pastile pe zi, cu speranța că durerea va trece și îmi voi putea relua viața, dar din păcate am fost nevoit să ajung la bisturiu. Am învățat cât de tare doare atunci când cazi și ești la pământ. Am văzut și am simțit cât de tare doare să nu poți să te miști, să stai la pat, să pierzi evenimente importante în viața ta, evenimente importante din viața familiei și a prietenilor, și probabil că a fost perioada în care am suferit cel mai mult în tăcere. Pentru că nu vroiam ca ceilalți să vadă cât de dureros este pentru mine. Nu vroiam ca nimeni să simtă prin ceea ce trec. Am încercat ca întotdeauna să trec singur peste o problemă care era mai mare decât mine. Ei bine, înainte să se întâmple asta, eram în vârful carierei mele din punct de vedere sportiv, să zic. Aveam în fiecare săptămână minim 7 antrenamente, 4 de alergare și 3 de calistenice. Simțeam că progresez din ce în ce mai mult, atât la alergat cât și în sală. Făceam alergare montană și după doar 8 luni de antrenament reușisem să alerg primul meu maraton montan în Madeira, unde am alergat în jur de 45-46 de kilometri, cu o diferență de 2000 de metri de nivel în aproape 8 ore. Începusem să mă antrenez pentru o cursă de 55 de kilometri, aproape că reușeam să fac muscle up și efectiv aveam lumea la picioare, nu credeam că mă poate opri ceva. Mă simțeam în forță și aveam doar 27 de ani. Efectiv aveam tot viitorul în față, doar că nu luasem cel mai important lucru în calcul. Nu mi-ascultam niciodată corpul. Simțeam fel și fel de dureri sau disconforturi, dar mă dădeam cu alifie, îmi puneam în plasture și așteptam să treacă. Întotdeauna forțam pentru că aveam mentalitatea asta toxică prin care trebuie să-mi împing limitele la maxim și când îmi găsesc o limită trebuie doar să o dobor, să o întrec. Lucru pe care reușeam să-l fac cu brio de fiecare dată. Iar acum când am devenit mare și am început să-mi câștig proprii bani, am început să-mi descoper pasiuni la care nu mă gândeam niciodată. Precum alergarea montană, beach volley, surfing, drumeții. Pentru mine, de fiecare dată când treceam peste un antrenament, indiferent că era el greu sau ușor, și vedeam acolo cum se înverzea antrenamentul în aplicația mea, mă simțeam din ce în ce mai bine. Simțeam că reușesc să fac ceva care mă face fericit, simt că devin mai puternic, simt că progresez și simt că viața mea capătă un sens în sfârșit. Toată viața mea am dorit să fiu un atlet amator, pentru că deja e prea târziu probabil să devin un profesionist, și deja mă visam cum peste ani voi câștiga concursuri de alergat sau concursuri de beach volley. Doar că planurile mele au fost date peste cap atunci când mi-am dat seama că motorul a plecat înaintea șasiului. Ei bine, ce înseamnă asta? Știm foarte bine cu toții. Te apuci de sport, dai totul, mergi zi după zi la antrenament, nu-ți dai voie să ai o zi de pauză, tragi cât de tare posibil, fie e doar o perioadă în viața ta după care te lași de tot, fie ai determinarea să continui în stilul ăsta până își cedează corpul, cum a fost și cazul meu. Cred că cu toții cunoaștem o persoană, sau poate și chiar tu, care atunci când se apucă de ceva intră super serios în pasiune, sport, orice ar fi acela, și nu-și dă timp să asimileze, să-și urmărească evoluția, să vadă cum se simte. Vrea doar să devină din ce în ce mai bun pe zi ce trece. Cu toții ne dorim progres, dar cu ce preț?
Bun, hai să vă zic cum am reușit performanța de a avea 3 hernii de disc până la 27 de ani, dintre care una operată, din păcate. Prima hernie de disc a apărut la 18 ani, când eram super slab și vreau și eu să arăt mai bine și am început să merg la sală cu prietenii mei din liceu. Ei bine, la vârsta aia, sau multe persoane chiar și la vârsta asta, merg și trag de fiarele alea sau de gantere fără niciun plan, fără să știi care e mișcarea, cum e corect, cât e corect. Tu vrei doar să parculi acolo, să tragi cât mai tare, ca în cel mai scurt timp să arăți ca băieții așa mari și pompați de pe net de la Mr. Olympia. Ăsta era și planul meu, mă bazam pe cunoștințele prietenilor cu care mergeam în sală. O să vă arăt niște poze cu mine, cum arătam atunci. Și deși aveam în jur de 50 puțin de kilograme, după 2-3 luni de tras pe acolo prin sală, îmi puneam în spate ca să fac squat-uri 50 sau 60 de kilograme, adică cât greutatea mea, fără ca eu măcar să știu mișcarea corectă. Cred că cu toții știm pattern-ul ăsta. Dacă e să ne uităm la două persoane care merg la sală sau fac orice alt sport, una dintre ele trage super tare să ajungă cât mai repede la rezultatele dorite, cealaltă e doar perseverentă și face cât trebuie. Ei bine, de fiecare dată, persoana care trage super tare și își dorește să scurteze cât mai mult drumul, ajunge să se accidenteze, după ce își revine, probabil reintră într-o altă accidentare, încearcă să se antreneze cât timp nu este 100% recuperat și o dă din rău mai rău, în timp ce persoana constantă progresează aproape tot timpul. 18 ani, bară de 60 de kg în spate, fac eu squat-uri acolo, vă dați seama ce formă de semnul întrebării avea coloana mea. Când m-am ridicat cu bara, am simțit acest curent electric pe picior, cum a scurt-circuitat. Bineînțeles, habar n-aveam ce și eu mi-am continuat antrenamentul, deși m-am speriat. Seara când am ajuns acasă, piciorul meu devenise un trunchi de copac, precum acesta, și atunci m-am panicat, mi-am făcut un remene și mi-am dat seama că am prima mea hernie de disc. În zona lombară, L4, L5, arhi-cunoscută. Am făcut 10 ședințe de fizio și kineto la un cabinet unde îmi permiteam și eu, unde nu erau cele mai bune condiții sau personal care să-și bată capul, și mi-am continuat viața. Ei bine, la 23 de ani am ales să plec în voiaj, urmând Universitatea Maritimă din Constanța. Asta era pasul normal, logic. Tot 50 ceva de kg aveam, îmbrăcat și cu TV-ul în brațe și ce să vezi la vapor, muncă fizică de dimineață până seara, zi de zi. După aproape 4 luni de cârcă acolo pe vapor, am ajuns acasă cu bine, cu 3-4 mii de euro în buzunar, dar cu corpul efectiv distrus. Încă un remene, încă o veste proastă, încă o hernie de disc, de data asta L5S1. Următorul meu disc începuse și el să cedeze. Aceeași poveste, 10 ședințe fizio și kineto, cred că la același cabinet la care am fost și inițial. Aceeași mentalitate greșită că după ce ai făcut astea 10 zile, ești ca nou, viața merge înainte. După a doua hernie de disc, odată la un an sau doi, reapăreau durerile și eram nevoit să merg înapoi la cabinet și să reiau aceste proceduri. 10 ședințe de fizioterapie, 10 de kinetoterapie, după care ești ca nou, ai plecat, fă ce vrei. Cam asta era mentalitatea. Fast forward, anul 2022, am zis să încep antrenamentele de alergare. După ce am terminat semi-maratonul din București, chinuit așa, am decis să-mi iau un antrenor și să fac lucrurile cât mai profi. Aici am vorbit cu cei mai profesioniști din domeniul alergării montane, Trail Running Academy, pe care îi recomand tuturor. 27 de ani, după primul meu maraton terminat, mă antrenam pentru un ultramaraton montan și corpul meu mi-a cedat. În momentul în care am simțit durerea aia, a fost cel mai rău lucru resimțit de mine în viața mea și mi-am dat seama că e ceva mult mai grav decât ce a fost înainte. Timp de 2-3 săptămâni luam în jur de 20 de medicamente pe zi, tot felul de calmante care mă adormeau și nu puteam să fiu om. Asta pentru a avea timp să mă programez la un remene, să dau de un medic care nu e în concediu și luând atâtea pastile și văzând că starea mea nu se îmbunătățește, efectiv mă nebunea de cap și nu mai știam ce să cred, nu știam ce am. Știam că nu pot să mă mișc, nu sunt eu, am dureri, nu pot să am o viață socială, nu pot să fac absolut nimic și nu știu de ce, pot doar să presupun de ce. După ce am reușit să merg la 3 doctori diferiți cu remeneu, toți 3 când băgau CD-ul și se uitau pe el îmi spuneau din start, trebuie să te operezi.
nici măcar nu puteam să-i întreb ceva, nici măcar nu refuzau orice fel de discuție și primul lucru pe care ți-l instalau în minte era trebuie să te operezi. Iar mereu când veneam cu cea mai de bun simț întrebare, după operație, dacă totul este bine, aș putea să reiau sportul? Toți spuneau nu, trebuie să te ferești de sport cât mai mult. Nu mai trebuie să alergi, nu mai trebuie să faci aia, nu mai trebuie să joci volei, totul te poate duce iar la operație. Am ajuns să capăt un foarte mare dispreț pe majoritatea doctorilor din România pentru că merg direct la soluția cea mai dăunătoare uneori. Dacă ai orice fel de problemă de sănătate, îți dau antibiotic, doar să fii sigur că nu mai ești bolnav. Dacă ai o problemă, nu caută să vadă contextul în care s-a întâmplat problema, ei direct îți recomandă o operație pentru că, bineînțeles, se fac și ei cu niște bani, fac controlul la stat și după care te cheamă la privat. Știți foarte bine cum merg lucrurile la noi în țară. După ce am rămas fără nici cea mai mică speranță că mă pot recupera pe cont propriu, m-am programat să mă operez. Operația a fost un succes. M-am bucurat, dar asta până următoarea zi când m-am externat și am ajuns acasă și am realizat că m-am transformat într-o legumă. Dacă până acum câteva săptămâni eram băiatul care alerga 50 de km pe săptămână și mergea la sală și făcea tot felul de activități sociale, acum eram o persoană care atunci când ridica o cană se speria să nu îi se deschidă operația și toată ziua trebuia să stea întins pe spate, să se uite spre tavanul din cameră și să spere că într-o bună zi poate fi la fel. Pentru un tânăr, la vârsta la care mi s-a întâmplat mie treaba asta, 27 de ani, un lucru ca asta poate să-ți distrugă viața. O persoană care crede ce spun doctorii va fi speriată să mai facă sport vreodată și va prefera să se ferească cât mai mult, lucru care, după părerea mea non-profesională, este mult mai dăunător. Odată cu lipsa sportului din viața mea, mi-am pierdut și identitatea, nu mai știam cine sunt, nu mai știam ce vreau să fac, pentru că eu și sportul eram o singură persoană, eram conectați. Acum că nu mai puteam să mă mișc, nici măcar să fac sport, nu mai știam cine sunt, eram efectiv pierdut. Prima încercare de aplecare completă după 2 luni. Ce m-a ajutat foarte mult în perioada cât am stat la pat a fost să citesc cărți legate de afecțiuni și operații de spate, dureri cronice. L-am găsit pe un băiat din America, Lower Back Ability, cu un program de recuperare ceva mai nou, să spun, nou, exercițiile Williams pe care ți le dă orice kineto. Și speranța mi s-a reaprins că pot să trec și peste asta cu bine și că voi putea într-o bună zi să revin la ceea ce făceam și înainte. După operație au urmat niște recuperări mai puternice, am făcut hidrokineto, kinetoterapie în bazin, urmată de kinetoterapie normală timp de o lună, după care am urmat programul ăsta de recuperare a lui Lower Back Ability de 3 ori pe săptămână și începeam să mă simt din ce în ce mai bine, puteam să merg, după 3-4 luni de zile am încercat și să alerg foarte încet și ușor, ușor începeam să-mi recapăt viața. Cel mai mare plus după operație a fost că mi s-a reaprins scânteia asta de a călători. Cumva înainte călătoream doar să alerg la curse de alergare montană, dar acum vreau să descoper din nou lumea cum o făceam înainte. Așa că în ianuarie am decis să plec în Asia pentru 4 luni să fac backpacking și a fost una din cele mai mișto experiențe din viața mea. Dar și asta a venit cu un preț. Odată ajuns acolo nu mai puteam să-mi respect rutina de recuperare, dormeam prost, mâncam iregulat, căram foarte multe kilograme în spate, lucru care după câteva luni de zile au început să-și pună cuvântul, iar cu câteva săptămâni înainte să ajung acasă, renunțasem deja la ghiozdan și îmi luasem un troller și mă rugam doar să ajung acasă întreg pentru a-mi relua recuperările. Ce credeți? Când am ajuns acasă, am intrat iar în recuperări, iar începusem să-mi revin, iar începusem să alerg. Am alergat chiar și 2 semi-maratoane montane, unul dintre ele mai mult mers, dar celălalt alergat. Mă simțeam pe un trend ascendent, dar bineînțeles, odată cu trecerea în 2026, am vrut din nou să plec în Asia, să repet ce am făcut în 2025 și pentru 3 luni am plecat iar cu ghiozdanul în spate, exact aceeași poveste. În primele săptămâni de data asta chiar îmi făceam exercițiile, îmi făceam stretching-ul, dar după o perioadă am renunțat pentru că în capul meu aveam alte priorități, precum verificatul mesajelor de dimineață. Am ajuns acasă în urmă cu 2 luni, în luna mai 2026
Și de data asta am fost decis să fac lucrurile diferit față de ultimele dăți. Am mers la un kinetoterapeut în care aveam 100% încredere și care am văzut că abordează lucrurile diferit. Shout-out aici pentru Călin. Am început să-mi fac o rutină de antrenament care să fie mult mai funcțională, nu doar să ridic greutăți. Am luat stretching-ul mult mai în serios și asta nu mă face decât să visez din nou. De aia, de data asta, mi-am făcut niște promisiuni. În 5 ani vreau să alerg 170 de km prin munte, să trec prin 3 țări și să termin cea mai grea cursă de anduranță din lume, UTMB. Până atunci vreau să te iau cu mine săptămână de săptămână să vedem prin toate lucrurile prin care trec, urcușuri, coborâșuri, rutinele pe care le am, nutriție, să încercăm să facem ca un fel de schimb de experiențe, să învățăm unii de la alții, să vedem ce lucruri noi putem implementa pentru a ne îmbunătăți viața de zi cu zi. Dacă un om oarecare ca și mine poate face lucruri mărețe, deși a avut asemenea obstacole în viața lui, sunt absolut convins că și tu poți face ceea ce îți propui. Pe lângă asta vreau ca până la finalul anului să merg în Nepal să fac circuitul Annapurna, să ajung la o altitudine de 5400-5500 de metri. Vreau să continui cu surful, dar de data asta să o fac mult mai profesionist, să mă antrenez înainte de a merge la surf, pentru că este un sport care te solicită foarte mult fizic. Bineînțeles că nimeni nu știe dacă voi reuși sau nu. Eu în momentul ăsta simt că sunt pe drumul cel bun, mi se pare că sunt în cel mai bun punct al vieții mele. Chiar și înainte de operație n-aveam atâta încredere în corpul meu și mă simțeam atât de bine în el, din punct de vedere fizic și mental. Simt că sunt înconjurat de oameni care pot să mă ajute. În momentul de față reușesc să merg de 3 ori pe săptămână la sală, unde îmbin exerciții de recuperare sau core strength cu exerciții musculare, cel puțin o dată pe săptămână la volei și niște alergări. Plus mers cu bicicleta și mers pe jos. Mi se pare un progres foarte bun după 2 luni de zile. O să încerc de data asta să iau cât mai progresiv și să vedem unde duc toate aceste lucruri. Așa că rămâi aici cu mine, în fiecare săptămână va apărea un video nou în care vom aborda diferite subiecte, îți voi arăta tot progresul meu, indiferent cât de bun sau rău este el, totul va fi pe bune aici. Săptămâna viitoare, săptămâna 1. Te aștept înapoi aici. Am ales să filmez primul episod fix în spatele acestei clădiri. Și asta nu e întâmplător, pentru că determinarea mea este mai mare decât Casa Poporului. Ne vedem în episodul următor.